Zic, poate știi ceva moldovenii despre Scoția, despre obiceiurile lor din munte și așa mai departe. Și când colo, acum ne-am dat seama, și toată lumea spune felicitări Andrei, la mulți ani Andrei, cel mai mare matric. Andrei Lutenco. Da, acum ne-am dat seama că e vorba de Andrei Lutenco. Vreți să vedeți și voi? Să vedem ce descoperiți în stradă, după aia revenim. Tu crezi că e interesant asta? Hai să ne uităm. Play! Andrei Lutenco a fost desemnat de Academie de Știință, deci cel mai mare gânditor în anul 2010. Astăzi este ziua lui de naștere. Okay. Dar haideți să-i spunem la mulți ani. Andrei? La mulți ani, Andrei Lutenco. Lutenco, la mulți ani, încă o dată. Andrei Lutenco? Ce putem să-i spunem decât să-i urăm la mulți ani? El băiet, mi se pare că... Andrei, mult succes la șah și te-i domnul ca să fii primul, nu numai în Republica noastră, la mulți ani. Andrei, succes la drepturile omului. Andrei, să fii tare și la mulți ani. Să spunem la mulți ani. Și în materie de fotbal? Poftim? Și în materie de fotbal? Multe goluri și succes în carieră. Poate să ajungă poate undeva în, în Italia, în Serie A sau în, în Premier League, undeva în Anglia. Da, Doamne! Mă bucur că avem o notarie sportivă pentru moldovenii noștri. Andrei, mult succes la sport! La mulți ani, Andrei! Andrei Lutenco, te felicit că ai așa capacități minunate. La mulți ani, toate cele bune! Andrei, mulți ani! Ține-o tot așa! Mulți ani, Andrei Lutenco! Pentru mine, eu, un prieten... Noroc! La mulți ani, Andrei! Mulțumesc foarte mult, o surpriză minunată! Nu mă aștept! Ai venit după carte? Da, după carte, după carte! Eu, de fapt, sunt gospodar într-un fel. Ai, există, există mai mult de două feluri de mâncare pe care poți să le faci. Da? Inclusiv pelmene, deja menționate în această seară, și omletă. Și omletă, frumos, da. Aplaudat. Deci tu ești foarte potrivit să vii la noi la emisiune să gătim. Într-un fel, băi, da. Dragă telespectator, ăsta lângă... este Andrei Lutenco. De câțiva ani ne cunoaștem și de câțiva ani ne iubim. Ca prieteni, foarte, foarte nevulgar, foarte curat. În sensul lui Platon. În sensul lui Platon. Doar am vrut să vă arăt că de ziua de nașterea unui prieten puteți să-l chemați la lucru, la dumneavoastră, să-i faceți o surpriză. După câteva minute că trebuie să dăm pasă la știri, stăm ținem încă o dată lui Andrei Lutenco și surpriza cea mare întâmpinată de mari aplauze. O zână, fiecare om de ziua lui merită zână. Ia să terminăm. Zână, mă săluța! Bună seara! Stai. Ce-i sărutatul? Vrăjește-mi! Andrei, să referim cuvântul, e prima dată când o prezență feminină te așteaptă în această noapte de vis. Știi ce înseamnă limbajul doctorilor oftalmologie noapte cu îngeri? Eu știu, nu știu ce. Eu radical, mă mai gândesc. Bună seara, doamnă Zână, ce-i oferiți? De ce el merită asemenea cadou? Și ce-i cu bagheta? Fiecare băiețel cu minte la 24 de ani merită prezența unui îngeraș. Iar Andrei este nu doar cu minte, el este aproape un geniu și este foarte bun la suflet. Iar astăzi eu vin nu să-ți dăruiesc o dragoste nouă, dar să-ți confirm una veche. Aoleu! Andrei, iubește o Zână? Zână, probabil îl iubește. Și pentru că 2 februarie este o zi specială în istoria omenirii, îți doresc ca această zi să se repete în fiecare zi. Să dea domnul fiecare zi să fie ziua lui Serafim Urechean. Asta e vrut să zic. Andrei Lutenco. Mulțumim frumos, dragii mei. Eu vă rog să vă cuprindeți, să vă vrăjiți. 7905, 7905, ieșiți drug-druga. Căutați-vă. Asta a fost campania pe care o organizăm zi de zi. Mulțumim frumos, mulți ani. Ia, totaluri la mâncare, că terminăm cu prostivare.